Snacks-uri! Acesta este un pufule star. Iar ăsta e Bobby, care e nebun după Snacks-uri. Na. Na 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 na, na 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 na, na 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 na, na na. Ai văzut pula? Țiganul, nu mai vrea așa. Acum vezi? Prinde la capăt. Ula! Ula! Bye-bye! Deschid gura. Vedeți, să prinde, stai să luăm altul. Câinele cu Stai să snacks-uri! luăm altul, deci vedeți ce stai. Câine la snacks-uri star! N-am mai văzut așa o vedetă. Na! Mucigai, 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 mucigai. Mucigai, mucigai. Mucigai, mă mușcă pe mine, mucigaiul. Mucigai. Gata. Lasă-mă în Este, pace. lasă-l în pace. Cum dai pufuletele și ieși de acolo. Da. Dacă-l prinde. Ia pufulete, Bobby! Obosită. Gata. Bravo, ai fost un cuțu bun. Așa amestecă ea snacks-urile. Cam atât pentru acest episod cu câinele snacks-uri.